Salutare lume! Astăzi am la reparat acest monitor de gaming. Uitați aici și seria. Deci asta e seria. Așa, problema lui este că nu pornește. Deci o cedat așa dintr-o dată. Dacă pun cablu de alimentare nu se întâmplă nimic. Deci am pus cablu de alimentare. Uitați, l-am alimentat la 220. Uitați, am să-l întorc așa pe o parte. Uitați aici, deci băgat alimentarea, dau să apăs pe buton, nu se aude nimic, nu se întâmplă nimic, nu știu ce are. Deci acum am să-l desfac, deci am să încep să-l desfac de aici rama asta, partea din coace, la fel și aici. Deci acum l-am dat jos, uitați aici sistemul lui de fixare cu cleme. Astea sunt contactele de la RGB, după cum pare e prins în clipsuri. Și acum am să-l desfac. Deci, ca să spun așa, protecția asta de la placa de bază nu are niciun șurub de prindere, deci prinderea ei stă în benzile astea dublu adezive. Uite așa. Uitați aici și troznitura. Deci nu pot să-mi dau seama de cum a ajuns să întâmple lucrul ăsta, nu știu de ce. Arată destul de grav. Deci monitorul ăsta a funcționat 5 ani de zile, nu mai este în garanție. Deci mare grijă când desfaceți benzile astea de pe placă, pentru că sunt foarte fragile, se pot rupe, deci toate mufile astea sunt foarte fragile. Așa, deci uitați cum arată sursa de alimentare și placa de DSP. Deci aici, după cum se poate vedea, deci am să dau o leacă mai aproape. Uitați și voi ce s-o ars aici. Așa. Am să îndepărtez placa asta, așa, am să mă uit și pe partea cealaltă să văd cam ce s-o ars. Ia să dau ecranul ăsta deoparte. E posibil totuși condensatorul să fie încărcat. Am să îl descarc
folosind o boxă, deci am firele astea două de la o boxă Alien, am să folosesc aici și am să descarc. Deci pe difuzor s-a auzit așa un mic pârâit, dar foarte încet. Totuși, cred că problema asta este cauzată de curentul de pe rețea, că monitorul a stat în priză direct, deci nu a avut UPS, nu a avut stabilizator de tensiune. Cel mai probabil de la asta s-a defectat. Totuși, după cum pare negreala asta aici, deci astea sunt rezistențele alea prin care trece curentul de 220. Cel mai probabil l-au făcut scurt circuit. Acum, după ce am scos toate șuruburile, am să-l dau afară. Aici, ăsta e un pad termic, aici și aici, spaduri. Observ totuși că are padul și pe partea asta, la altă uitați aici unde e radiatorul ăsta și aici are peduri. Deci se ține chiar foarte bine. O să trebuiască să bag ceva aici ca să-l dezlipesc. Până la urmă s-a dezlipit partea asta de aici. Totuși observ că undeva mai are ceva. Acum nu știu exact unde. Iată, s-a dezlipit. Deci se poate vedea. Sursa de alimentare, uitați aici alt ped. Aici, după cum se poate observa, are doi tranzistori MOSFET, cel mai probabil vedeți unul și altul. Deci condensatorii ăștia de pe secundară sunt pe 35 de volți. Uitați ăștia de aici. Asta e singurul transformator care îl are. Are aici puntea de diode. Uitați asta de aici. Aici transformatorul. Acum am să iau să iau aparatul de măsură să măsor, să văd dacă am scurt circuit pe condensator. Totuși, posibil să nu aibă scurt circuit. Acum am setat aparatul pe buzzer. Uitați, e modul diodă. Acum am spun aparatul aici și am să măsor direct pe condensator. Deci uitați și voi, îmi dă 0,9. Dacă pun invers, nu mi arată nimic. Acum am să-l mut pe diodă, pe zener. Deci așa țiuie, dar așa, deci nu țiuie deloc. Ciudat că nu-mi indică că are scurt circuit. Totuși observ că are continuitate pe partea de MOSFETs. Da, și voi. Deci numai pe MOSFET-ul ăsta de aici. Pe ăsta l văd că nu are. Am să dau camera mai aproape ca să vedeți. Deci, uitați aici. Deci dacă măsor pe condensator, acum să aprind lumina. Deci dacă măsor pe condensator,
nu mi afișează nimic. Am să dau zoom o leacă mai mic. Nici așa nimic. Uitați, mi-a dat valoare, deci nu are scurt circuit pe partea asta. Așa, deci aici tensiunea care trece de pe minusul de la condensator, deci trece prin grupa asta de rezistențe și merge mai departe în acest MOSFET, din partea asta de aici. Și dacă măsor MOSFET-ul, pinul ăsta de aici cu ăsta din partea asta de jos, uitați, mi arată că are curent continuu. Traseul ăsta de aici se vede că are ștrapul pe partea asta de aici. Dacă mă uit pe partea asta de aici, uitați și voi, are sârma asta de tip ștrap. Uitați, trece pe partea asta de aici. Aici dacă îi scot pedul ăsta care e lipit, am să îndepărtez de aici. Deci, după cum se poate vedea, la prima vedere par a fi două diode. Acum nu știu exact pentru că nu scrie nimic pe ele. Am să măsor partea asta să văd dacă mi arată ceva scurt. Și mi-arată așa, și dacă îl pun invers, nu mi indică nimic. Dacă îl pun așa, nimic. Dacă îl pun așa, 557, înseamnă că sunt două diode. După cum văd aici, iar are grupa asta de rezistenție care duce la înfășurarea asta de la transformator. De la altă înfășurare pleacă pe partea asta de aici, de la aceste diode, vedeți, trece prin partea asta și ajunge la MOSFET. Deci acum nu-mi dau seama de ce a crăpat acest MOSFET. Deci aici nu are scurt circuit. Nimic. Sunt curios să văd poarta de la MOSFET dacă are scurt circuit. Ce are scurt. Deci aici mai are o diodă, are și o rezistență care mai departe duce în acest integrat. Acum sper să nu fie și integratul ăsta ars, pentru că integratul ăsta nu l-am. Acum nu știu ce MOSFET e aici, dar poate l-am. Deci acum o să trebuiască să dau jos sistemul ăsta, partea de răcire, ca să văd ce MOSFET am acolo. Deci uitați și voi dacă măsor partea de la ieșire. Uitați ce mi-apare. Deci tensiunea crește. Deci partea de la ieșire e bună. Înseamnă că diodele astea sunt bune. Acum că am îndepărtat pedul de aici și am dezlipit pinii ăștia de la radiatorul care ține tranzistorii, am să desfac șuruburile astea de aici. După cum observ, are piuliță. Trebuiască să iau o pensetă și să țin piulițele astea. Am reușit să scot șuruburile astea, am folosit un imbus ca să blochez piulițele înăuntru. Acum am să îndepărtez ușor partea asta, radiatorul. Acum l-am desprins. Uitați aici. Asta e MOSFET-ul ăla care e ars.
Uitați și modelul lui. Numai să-l dau mai aproape. Acum nu am să focalizez. Deci e SFV10N65F. Acum nu știu dacă l-am pe aici în atelier, dar am să caut. Dacă nu l-am, am să pun un echivalent sau dacă nu am să dau comandă și am să cumpăr un tranzistor din ăsta. Și dacă găsesc, am să iau și integratorul ăsta în cazul în care e defect, îl schimb. Acum, după ce am îndepărtat tranzistorul ăsta de placă, acum am să-l măsor așa. Uitați și voi, deci e ce mai îi continuu, zici că ar fi o sârmă. Acum am să caut tranzistorul ăsta pe internet, dar mai întâi să măsor aici pe placă să văd dacă nu mai am și alt scurt circuit. Deci acum că măsor așa, deci vedeți și voi, nu mai am scurt circuit. Acum dacă măsor cu gate, deci nu am scurt circuit absolut deloc. Acum e posibil să integratorul ăsta să fie scăpat și să nu fie ars. Acum dacă măsor condensatorul ăsta de aici, da, și voi, deci nu mi indică nimic, niciun scurt. Dacă îl măsor invers, mi apare aceeași valoare. Am observat că are un NTC aici. Am să-l măsor și pe ăsta. Uitați și voi, are continuitate. Uitați, acum măsor partea primară să văd dacă traseele ajung unde trebuie. Deci aici da, cu ăsta nu. Dacă măsor așa, nu mi indică nimic. Dacă așa vedeți și voi, mi-arată că e întrerupt. Deci aici, uitați și voi, are, aici ajunge, dar mai departe nu mai ajunge. Deci zici că piesa asta de aici, uitați și voi, curentul prin fuzibila asta, că este o fuzibilă, așa curentul nu trece mai departe, deci practic și fuzibila asta este arsă. Am măsurat partea asta de aici, deci aici e bine, aici partea asta nu e bine. O să trebuia să o dezlipesc și pe asta de aici. Acum am să măsor și dioda asta de aici și pe asta de aici. Dioda asta e bună. Mai departe, aici bobina asta de frecvență e bună. Aici, după cum observ, are transformatorul ăsta de trecere. Mă gândeam că poate e făcut cu două surse de comutație, dar nu este o singură sursă de comutație. Se pare că pe dioda asta de aici îmi arată o valoare de 32. Cum trebuie să văd de ce mi indică valoarea asta. Deci dioda asta e pusă în paralel cu o rezistență. Uitați asta de aici de deasupra, 33 RG. Deci probabil că de la rezistența asta mi apare mie valoarea aia de 33. Cum mai e aici din poarta gate, uitați și aici e același lucru, aceeași treabă. Vedeți și voi valoarea asta 101. Uitați, mi arată 93. Cel mai probabil e o rezistență de 100 de ohmi. Acum
am să curăț partea asta de aici și am să pun alte rezistențe în loc. Totuși am observat aici la integratul ăsta că el se alimentează după astea 3 rezistențe. Vedeți și voi de ce are plusul de la condensatorul primar, ăia 400 de volți sau 380 de volți. Trece prin rezistențele astea și duce direct la unul din pinii integratului ăsta. Am să măsor să văd dacă nu cumva am scurt circuit pe integrat. Deci am să măsor minusul de la condensator. Uitați și voi, deci minusul de la condensatorul primar și capul de la rezistența asta. Deci acum măsor, vedeți și voi, nu mi-a apărut nimic. Uitați, deci chiar nimic. Acum vreau să măsor siguranțele astea de aici cu 000. Văd că sunt bune. Are aici 2 diode. Și aici mi arată, văd că sunt bune și diodele astea. Diodele astea le-am mai măsurat și sunt bune. Aici dacă măsor rezistențele astea dintr-o parte în alta, acum n-am măsoară nimic. Acum îl trec pe modul de rezistență. Uitați și voi, 5,42 megaohmi. Văd aici că are o piesă care duce direct la integrat și care dă la masă. Vedeți și voi, aici e grupa asta de rezistenți care merge mai departe pe ground. Uitați aici, deci de aici are continuitate aici. Probabil că ăsta e traseul de ground. Deci piesa asta cel mai probabil că este înfășurarea de la transformatorul ăsta de aici. Totuși am observat că sursa asta în comutații mai are încă una secundară, deci transformatorul ăsta nu este un transformator de trecere, deci el este practic o sursă în comutații. MOSFET-ul ăsta de aici face partea de comutații pe transformatorul ăsta de aici. Așa, MOSFET-ul este comandat tot de integratul ăsta de aici. Așa, ceea ce mi-a arătat mie aici continuitate e secundarul de la transformator, care alimentează direct partea asta de la integrat. De fapt, vedeți și voi aici că traseul ăsta duce pe rezistența asta de aici și merge mai departe sus. Deci asta ar fi sursa care o are, prima sursă, deci asta ar fi sursa primară, partea asta de aici care alimentează integratul și pe urmă deschide și curentul pentru transformatorul ăsta de aici. Uitați, deci am scos și siguranța asta de aici. Uitați și voi negru de desubt. Uitați aici. Ăsta ar fi tranzistorul, uitați și voi, deci ăsta e modelul. Este un tranzistor MOSFET de 10 amperi care rezistă la o tensiune până la 650 de volți. Uitați și impedanța de lucru. Așa, dacă dau mai jos, aici arată mai multe specificații. Uitați și impulsurile. Așa. Deci eu nu am modelul ăsta de tranzistor în atelier, deci am găsit un înlocuitor. Uitați, ăsta este înlocuitorul. Uitați, este de 12 amperi. Uitați aici și rezistența internă. Dau mai jos aici. Uitați și numărul de impulsuri, deci este un număr mai mare. Deci cam ăsta ar fi tranzistor pe care l-aș putea folosi. Deci până la urmă am refăcut aici partea asta cu rezistențele. Uitați și voi aici, 6 rezistențe de 1 ohm.
Am pus și tranzistorul ăsta MOSFET, ăla care am spus eu, 12N60. Așa, am pus și siguranța asta de aici. Uitați. Am pus din asta rotundă. Pedul ăsta nu mai stă aici. Trebuie să-l pun eu cumva să stea. De așa. Acum am să montez totul la loc și am să-l pun în priză. Uitați aici, deci am dezlipit ambii tranzistori. Deci ăla care am spus eu mai înainte e SVF10N65F și mai are un SVF13N50F. Ăștia doi trebuie să-i cumpăr din noi pentru că nu i-am. Sursa tot nu pornește. Deci la cât se alimentează, uitați și curentul care se alimentează 18V 5,21 A, deci are o singură tensiune. Mă gândesc că ce aș mai putea eu să-i fac, aș putea să-i pun un încărcător de laptop din asta din 19V 5,25 A sau 7 A. Eventual și după părerea mea ar fi mult mai durabil decât dacă aș cumpăra sursa asta. Eu am făcut aici o alimentare de la un laptop, dar și voi alimentarea asta are 20 de volți 3,25 A. Așa, cu sursa asta, cu încărcătorul de laptop am reușit să pornesc monitorul. Uitați și voi, deci o porni tot. Deci până la urmă am făcut modificarea asta, puteți vedea, deci am pus astea două siguranțe pe 18V, vedeți și voi că sunt separate, deci o ramură de 18V alimentează procesorul și una alimentează LED-urile. În cazul în care se arde o bandă LED, ca să nu se producă fumul ăla în display, așa să arde o siguranță din asta. Am pus mufă, deci sursa va fi externă. Uitați, și sursa de alimentare este una de la Lenovo. Uitați aici tensiunea și amperajul. Deci nu are nimic dacă e cu 2 volți mai mari, oricum nu are chiar 20 de volți, are 19,2. Acum am să montez totul înapoi și am să fac o probă. Acum am să bag monitorul în priză. Uitați așa. Deci acum au pornit. Am să-l conectez la laptop cu un cablu HDMI aici într-o parte. Deci până la urmă a apărut imaginea de pe laptop. O trebuit la cablul ăsta HDMI, o trebuie să mut HDMI-urile între ele, adică să pun capătul de aici, acolo și de acolo. Aici nu știu de ce nu merge invers, deci numai așa merge, cum îl vedeți acum. Așa am mutat display-ul de pe laptop direct pe monitor. Așa, deci până acum văd că își face treaba. Acum să-i dau play, să văd dacă are urme de ghost sau ceva. Momentan văd că e ok. Am să dau la setări aici să văd cum sunt setările. Am să dau brightness-ul mai mare. Și am dat la maxim. Arată cam așa. Îmi dau înapoi la 80. Contrastul la 50 am să-l dau mai mare. Arată cam așa contrastul. Deci după părerea mea, zic chiar merge bine. Acum nu știu cât curent consumă monitorul ăsta, aș putea să fac o probă să văd, dar na, momentan îl las așa. Deci cam ăsta a fost videoclipul.
Sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip destul de curând.